Foișică, foi de fac. Ia fă țupa peste frag. Fă o roată în dărăt și te dă la locul drept. Fă o roată și o rotiță și te dă la o căpriță. Foaie verde, 3 scaieți. Ăsta-i cerbul meu, băieți. Cerbul meu cu humurus și cu coajă de harbuz. El dansează pe podele, să sară numai nu el. Tu ești cerbul cerbilor, al codăieștenilor. Cerbul meu cel din Poiană a înghițit-o buruiană. Buruiana nu s-a cop, cerbul nostru este mort. Măi, doctore, moare cerbul. Zi pe unde a păscut? A păscut într-o poiană și a mâncat-o buruiană. Pare puțin în fac. Ia să dau și eu un iar. Leacul meu cu o pujoală să se dea cerbul din boală. Și cu o leacă de smântână să dau cerbului la gură. Eu sunt foarte bucuros, doctor de meserie mi-a făcut cerbul să învie. Iu, ce bine îmi pare! S-a pus cerbul pe picioare. Hai și joacă, cerbule, până sar podelele. Foaie verde, sorți de pește. Hai, cerbule, mulțumește. Mulțumește și lui Domnul, ca să scoată milionul. Mulțumește și lui Doamna, ca să scoată Damigeana. La Ilinca sub cerdac a crescut un liliac. Liliacul a înflorit, piesa noastră s-a sfârșit. Să trăiți, mai bine.